Iată, suntem la intrarea în Club RPC. Club RPC este un alt program social care a fost pe inima mea și inima familiei mele ca să slujim comunitatea în care Dumnezeu ne-a pus. De unde Club RPC? Vedeți aici sigla Club RPC și ceea ce înseamnă fiecare inițială. Respect, pasiune și comunicare. Cu respect, cu pasiune și comunicare putem să avem familii sănătoase. Dar de ce să am familie sănătoasă? Pentru că dacă ai o familie sănătoasă, ai o societate sănătoasă. De ce să te implici în politică? Multă lume îmi spune ce îți trebuie, de ce te implici, n-ai tu destule. Vrei și politică. Politica este ambiția mea de a fi un sprijin real comunității care mi-a dat ceea ce și care m-a ajutat să ajung ceea ce sunt astăzi. Ei bine, Club RPC, cu preponderență, este o sală multifuncțională dedicată oamenilor care au nevoia să audă, care au nevoia să înțeleagă că viața nu este doar despre a alerga și a agonisi. Viața este despre timp petrecut în familie, despre timp petrecut cu prietenii și este în primul și în primul rând o familie, investiția în ceea ce înseamnă familia ta, tată, mamă și copii. Cred cu tărie că în cadrul Club RPC multă lume a fost încurajată, multă lume a fost influențată în bine și prin proiectele sociale pe care noi le-am făcut, multă lume în România a beneficiat de o viață mai bună.